romantism. Eu aș vrea să ne aducem aminte cum a fost și unul dintre cele mai romantice momente ale dumneavoastră. Și apoi o să vedeți ce altă. Știți noastră care este? Eu cred că e unul dintre ele. Bănuiesc că e unul dintre câte ele. Câte lucruri aflu. Ia priviți. Elena Udrea s-a căsătorit la New York în anul 2003, în ziua în care a împlinit 30 de ani. Cadoul primit de ziua ei și de Crăciun a fost un da de la afaceristul Dorin Cocoș. Toate trei evenimente care au fost într-o singură zi, l-am sărbătorit la New York, unde, firesc, a avut loc și cununia. Și mai au petrecut și sărbătorile au trecut în America. Cetățeanul Udrea Elena Gabriela, de bună voie și nesimită de mine, e încăsătorit de cetățeanul Cocoș. Dorin? Da. Cum a fost momentul în care ai spus da? A fost emoționat? Da, a fost emoționat. Dar l-am conștientizat. Chiar mă gândeam acel moment, ar trebui să fiu emoționată, pentru că altfel erau prieteni în jur, toată lumea se amuza. Era ca o petrecere în care toți ne ironizau și abia așteptau să spunem da și se făceau glume ce o să zicem da sau nu sau ce se mai întâmplă. Astfel încât nu prea am avut timp să simt mari emoții, dar a fost, a fost. Este special. Sunt anumite schimbări în atitudine, inconștiente, involuntare. Nu neapărat pentru că, vorbesc despre mine acum, nu știu, în gen altor femei ce li se întâmplă, nu neapărat pentru că mi-am impus, s-a schimbat ceva, pentru că am simțit că lucrurile sunt altfel. Momente frumoase, care nu trec neobservate. Da. Bun, era acum vreo 10 ani. Imagine de la colegii noștri de la Poveștiri Adevărate. Și era înainte exact să intru în politică, să știți. Și erau exact și acum 10 ani, 2003. Și căsătoria și filmarea, da. Exact acum 10 ani de ziua. Eram, da, eram foarte vorbărați așa. Da, am spus o mulțime de lucruri despre căsătorie. Dacă m-ați mai întrebat acum, bine, cred că multe nu mi le-aș mai aminti. Așa repede sau se păi sunt 10 ani, așa de repede. Păi cum ar trebui să știți fiecare clip, într-o fiecare secundă? Într-o căsnicie 10 ani trec îngrozitor de greu. Care a fost cel mai dificil moment al căsniciei? Bun, am glumit. Nu, n-am avut nu știu, un moment de așa de dificil. S-a împletit căsătoria cu perioada de carieră politică, așa că mai degrabă cred că un moment dificil în partea asta a fost, în zona profesională. În căsătoria a mers destul de lin. Ușor. Da, da, și uitați, facem 10 ani, nu-mi vine să cred. Da. Ziua? Când a fost ziua? 26 decembrie 2003. Deci mai aveți un pic. Da, mai avem jumătate de an cel puțin. Deci, eu zic că ne prind. Dar 26 decembrie 10 ani. Mai are și o altă semnificație? Da, este și ziua mea de naștere. Aha, da. Adică de ziua noastră de naștere, da, s-a întâmplat momentul acum 10 ani. Da, așa. Să-mi ține minte pe 26 decembrie să vă facem o surpriză pentru cei 10 ani de căsnicie. Da, 10 ani de căsnicie și fac și o vârstă rotundă, așa. Sigur, o femeie nu spune vârsta, iar dacă face împlinește anii pe care îi împlinesc eu, cu atât mai puțin spune. Dar e 10 rotundă. 10 ani de căsnicie, mă gândesc că am sărbătorit. Câți ani aveți de căsnicie? De căsnicie mai puțin, adică am din 2008 5 ani. 5 ani. Da, mai aveți încă o dată pe atât. Da, mă gândesc că, de exemplu, am sărbătorit la emisiunea asta 25 de ani de căsnicie, Cristian Popescu Piedone și soția lui Iulia. Apropo, este și ziua dumneei. La mulți ani pentru Iulia Elena Popescu, soția lui Cristian Popescu Piedone. 25 de ani de căsnicie. Să știți că am văzut cazuri de căsnicii care au durat 60 de ani. Ceea ce vă dorim și dumneavoastră, da, la fel, și tuturor. Tuturor. După publicitate revenim și să știți că o să am un moment foarte dificil pentru dumneavoastră, pentru că o să vă pun să alegeți. Bine că nu mă puneți, alerg pe aici. Nu e târziu. Să știți că o să vă pun să alegeți, vreți să spun din ce? Ca da, să știți, da, ce, ca să mă pregătesc, da. Ați fost vreodată mireasă? Nu, n-a fost vă decât doreați? Cununia civilă. N-am fost mireasă. V-ați dorit să îmbrăcați rochia de mireasă? Mai ales înainte de nuntă. Acum știți, fiecare fată se gândește la rochia de mireasă. La mine, dacă a trecut și nu s-a întâmplat, asta e. Ei bine, în această seară, Elena Udrea va avea parte de o surpriză și o să vedeți imediat despre ce surpriză e vorba. Imediat. <fie->
de la colaborări cu Shaggy la Țurai și Țurai. Costi Ioniță face o schimbare spectaculoasă de stil de ziua lui. Ce show a pregătit pentru ziua lui de nume, aflați astăzi! Și acum, încotro. Sună-i! Ia vezi, o fi rece? E numai bun! Ia! Inima Bucegilor e mare și plină de voie bună. Aici întâmplările, poveștile pline de suflet și berea gustoasă au obiceiul de a lega trainice prietenii. Bucegi, inima Bucegilor. E un rezultat mare pentru noi. Am identificat cu succes punctele lor slabe și am valorificat fiecare ocazie. Drept urmare, ne-am calificat. Antrefric. Acum cu și mai mult ficat pentru un gust enervant de bun. S4, parte din viața ta. Deși ei nu recunosc în ruptul capului, noi știm că bărbații suportă durerea mai greu decât femeile. Mergem, mama, la HelpNet. La Real te așteptăm cu 10.000 de articole reduse. Vino pe 21 mai să-ți sărbătorești ziua numelui La Real și primești cadou de Sfinții Constantin și Elena 10% reducere direct la casa de marcat la cumpărăturile de minimum 100 de lei pe un bon fiscal. Plus, pe 22 mai ai 10% rambursat sub formă de voucher pentru cumpărături de minimum 150 de lei pe un bon fiscal. Doar la Real. Fără egal. Unde e brânza cu smântână moțată? S-a mâncat. Brânză cu smântână ca a mea ta nu găsești la nimeni. Făgăraș de la Covalac de Țară. Prea bun, prea ca la țară. Dureri de spate, dureri musculare, dureri reumatice. Te ajută Voltaren, expert în mișcare. Ai liber la mișcare cu Voltaren Emulgel. Creșterea capilară nu mai este un vis. Inovație mondială, Dercos Neogenic, primul tratament capilar cu stemoxidină. Moleculă brevetată, stemoxidina stimulează funcționarea eficientă a celulelor stem. Bulbii latenți sunt treziți, părul este mai bogat, mai puternic, mai dens. Noul Dercos Neogenic, inovație în farmacii. Esbumisan reduce volumul gazelor acumulate în exces în stomac și intestin și te ajută să scapi eficient de balonare și disconfort. Esbumisan, și balonarea dispare. Plita vitroceramică și cuptorul multifuncțional Beko te ajută să gătești ingenios. Profită de avantajele noii game de electrocasnice încorporabile Beko. Acum cu 5 ani garanție de la Beko. Ibalgin Rapid, ibuprofen lizinat cu absorpție accelerată, alină durerea puternică ultra rapid. Ibalgin Rapid, forța care oprește de două ori mai rapid durerea puternică. E timpul să câștigi tot timpul. Fie că ai nevoie de vitalitate pentru întreaga dimineață sau că îți dorești o gustare savuroasă și la îndemână, fie că vrei să petreci momente fericite în familie sau că vrei să împarți clipe delicioase cu prietenii, există un biscuit potrivit pentru fiecare moment al zilei. Înscrie codurile promoționale prin SMS la 1718 sau pe biscuitimei.ro și câștigă una din cele 4 excursii pentru două persoane sau un ceas pe oră. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume. Revenit
venit și cum le spuneam și celor de acasă, pentru doamna Elena Udrea, avem foarte multe surprize în această seară. Avem și mai multe cravate aici, diferite culori, o să vedeți imediat ce se va întâmpla cu ele. Dar până atunci mă gândeam, băieții din band să treacă la atac, pentru că n-ați fost mireasă, da? Nu. Ce o să cânte? Și fiecare n-o să cânte nimic. Nupțial. N-o să cânte nimic, dar o să aducă niște rochii de mireasă. A. Și o să vă pun să alegeți o rochie de mireasă, ca să vedem ce i-ar plăcea Elenei Udrea să poarte, ce rochie i-ar plăcea să poarte când va fi mireasă. Vă imaginați mireasă? Băi, dar acum cam greu. De ce? Păi, nu fiecare femeie dorește să îmbrace rochia albă să fie mireasă? Ba da, dar are și asta, visul ăsta are și el o limită, până la urmă, na, la 10 ani de la căsătorie, doamna cam greu Udrea, să-ți mai imaginezi momentul rochei. Știți cum e? Gândește liber. Da. Nu? Adică... Până la urmă e frumos, uitați. Nu contează, știți cum e vârsta. Hai băieții, hai mergeți repede, bandul, mișcați-vă puțin, hai, mai cu talent. Pentru că în această seară putem să vedem cam ce gusturi are doamna Elena Udrea când vine vorba de rochia de mireasă. Da, putem face recomandări domnișoarelor care urmează să căsătorească. Dar cine știe, nu vă gândiți și dumneavoastră la momentul acesta? Bun, dacă e bine și vă mulțumește așa, mă gândesc și chiar mă inspiră acum din ce o să văd aici. Păi atunci dacă și vă gândiți și vă și inspiră, n-aș aveți? A, nu, dar dacă vă oferiți cu mare drag. Am profesia asta în ultima perioadă, nu, câți n-aș aveți? Câți fiini? Păi am așa, primii noștri fiini sunt niște prieteni ai mei din TVR și ai Andrei, Tudor și Mădălina, apoi Cristian Popescu, Piedone și soția lui, a cărei zi de naștere este astăzi, 25 de ani căsnicie, aveau nevoie de naștineri. Da. Naștineri și nașii băiatului, care o să aibă nunta în octombrie, a lui Vlad și a Loredanei. Pepe, să nu uităm. Da, Pepe da, și la da, cununie da, și la așa da. Și o să mai vină câțiva finuți așa. E, deci mai încape. Da, nu e lista deja ocupată? Mai încape, deci mai merg niște fini. Vă rog frumos să-mi dați mâna. Vroiam, știți cum e, eu întotdeauna sunt atât de atent la toate detaliile. Și am văzut verigheta care este foarte frumoasă. Papu, ce faci? Stai acolo. Deci doamna Elena Udrea. Așa. Să trecem la o prezentare a rochilor de mireasă. Papu, ai rămas cu umbrela aia, rămâi acolo. Vă rog frumos, deci avem așa, nu știu să le descriu. Deci mă pune să comentați că nu mă pricep. Da, drăguță, drăguță și cealaltă, da, și cealaltă nu, drăguță. Nu, toate sunt drăguțe, dar acum în ce rochie v-ați vedea dumneavoastră? Adică așa, doamna Elena Udrea, ce ar purta în această zi greu, deosebită? Greu, să știți că nu, niciodată n-am fost într-un moment atât de aproape. Acum sunteți uitați cât de aproape de ele. Da. Deci mi-este greu să vă spun care din ele. Să trecem așa. Vă place mai cu mai multe volănașe, mai pe corp, mai cu dantelă, mai cu ceva mai simplu, cristal. Așa mi-ar fi plăcut. Să mergem spre. Dar dacă nu avem decât ofertele acestea, 5, nu știu, avem prima. Avem ofertele 5, dar să știți că prima. La salonul Angel Brights găsiți mult mai multe și vreau să le mulțumesc mult de tot celor de acolo, de la Angel Brights, că ne-au adus aceste rochii care au și cristale. Adică să știți că ne-am ne-am chinuit să aducem unele de calitate. Sunt foarte frumoase. Eu vă propun data viitoare să aduceți un costum de mireasă, că nu e chiar roche, da, tipic maramureșan. Să vedeți cât de frumos și încărcat, adică de mărgele și vă de... Vă vedeți un fel de mireasă așa maramureșancă? Foarte frumos, le-am văzut, am avut ocazia să le văd pe tinerile care se căsătoresc și sunt superbe. Dar dacă e să aleg dintre cele 5... Deci dintre cele 5... Cred că asta, că e cea mai simplă. Asta? Așa ar arăta rochia de mireasă a Elenei Udrea. Exact, asta vreau să zic. Stai să dau la o parte... Puteți nu merge. Să? Nu? Stați că... O mai dă mai jos, așa? Asta e. Deci da, pentru mirese mai spunde. Stați că avem așa și pentru... Ia stați un pic acum. Ia cum ar arăta acum. Elena Udrea, mireasă! Elena Udrea, mireasă! Foarte frumos. Papu, te rog frumos. Să știți că și umbrela e. Oricum, felicitări celor care le-au creat. Foarte frumoase. Da, chiar arată foarte bine și cu asta v-ați vedea așa, nu? Deci sunt convinsă că dintre domnișoarele de aici, sigur... Una se va căsători în curând și sigur își va lua o roche de aici. Da. Știți ce vreau să vă întreb? Pentru că am auzit eu și nu știu dacă mai e valabilă oferta. Papule, fii și tu pe recepție, pentru că dacă intri pe blogul doamnei Elena Udrea sau pe Facebook, ai ocazia să mergi cu dumneai la masă, să iei cina cu doamna Elena Udrea, înțelegi? Mai e valabil? Da. Nu cred, pentru că numărul 50.000 asta s-a, da,
s-a întâmplat astăzi al 50.000-lea like dat pe Facebook. Și o să ieși cu cineva la masă? Da, o să ies și mă bucur că am această ocazie să ies cu unul dintre cei care îmi scriu pe Facebook și apreciază ce facem noi acolo și am... Deci pe blog unde? La Elena Udrea? Elena Udrea Facebook. Deci elenaudrea.com e blogul, nu? Facebook, este pe Facebook. Elena Udrea Facebook. Deci pe Elena Udrea pe Facebook, acolo. Aveți peste 50.000 de fani. Peste 50.000 a fost... Am avut această idee, da, fix? Ieri, să anunț că cel care va da al 50.000 la like pe pagina de Facebook va avea ocazia, sigur că dacă dă like înseamnă că e de acord, să stăm de vorbă la o cafea, la o apă plată și s-a întâmplat deja, dar... La cafea repet, și la apă plată. Nu, s-a întâmplat deja să dea cineva like-ul acesta. Așa acum? Dar am spus că voi încetățeni această... Păi la 60.000 ce dați? Păi la fel, tot o cafea. Acum, nu știu, un ceai, ce vrea fiecare să bea. Important e să se de întâmple din ce nimic. Bine, și de mâncare. Dacă îmi promiteți că dați like-ul cu 60.000, dau o masă. Și vă plimb, vă fac și o plimbare prin parc, de exemplu, putem alege parcul Orășelul Copiilor. Bicicleta, că am văzut, da, mergem cu bicicleta. Să știți că nu ne oprim aici cu surprizele. Vreau să vi-l arăt pe primarul Radu Mazăre și noul lui costum de salvamar, să-mi spuneți ce părere aveți de el, pentru că vine valul, uite farul, uite valul, uite farul, uite vine salvamarul. Iar salvamarul are costumul acesta pe care vreau să-l comentați. Uitați, costumul de salvamar 2013, varianta Mamaia. Trebuie să comentez? Da, păi ați fost ministrul turismului. Da. Mergeți pe litoral? Ce pot să spun? Orice a spune eu s-a interpretat politic. Las cei care se uită la televizor să aibă aprecieri asupra costumului și asupra... Aici politic nu vreau, dar așa. Sunteți o doamnă care mergeți pe litoralul românesc. V-am văzut și pe plaja din Mamaia de foarte multe ori, în fotografii. Pot să spun că mai bine le stă domnișoarelor din grupul domnului Mazăre cu acele costume de baie, de salvamar, decât domnului Mazăre. Adică îți mai mult vă place că mai mult varianta feminină a costumului? Cred că da. Da, e o ipostază ceva mai normală, dar domnul Mazăre ne-a obișnuit să fie excentric. Din punctul de vedere, important este să reușească să atragă turiștii în Mamaia. A fost pe întâi mai plin. Da, la Mamaia. Probabil că așa a fost îmbrăcat, așa i-a așteptat, nu? La intrare în stațiune. Dacă te îmbraci și așa și stațiunea plină, da, asta cu am adus. Problema e să nu fie doar în weekend, dacă poate să facă să fie și în timpul săptămânii și toată vara e nemaipomenit. Dacă ține și vremea cu noi, cred că o să se umple litoralul românesc și Doamne ajută să fie toate stațiunile pline. Am adus mai multe cravate, mai multe culori, da, și vreau să vă întreb, un nod la cravată știți să faceți? Doar la cravatele portocalii știu să fac. Avem galbenă, nu? Nu vă place galbenul? Depinde pe cine trebuie să strâng de gât cu cravata. Deci, cu aia e doar de strâns de gât. Albastru? Bun, pe lângă portocaliu se poate. Roșu niciodată. Niciodată? Da, așa, deci nu roșu. Deci nici roșu și... Da. Și asta e roșu? Nu, dar portocaliu merge. Asta e portocalie. Și știi să faceți nod la cravată? Păi, odată știam, recunosc că soțul nu mă roagă să-i fac nod la cravată, își face singur. Dar am învățat pentru orice eventualitate. Parcă așa, sunt aici o mulțime de doamne care sigur nu știu să facă. Știu dar să pot facă să mai bine decât mine și sunt și domn și mă vor corecta dacă nu fac bine. Însă eu cred că așa se face nodul la cravată. Ia să vedem dacă iese ceva. E asta mai fashion așa, adică. Și foarte rapid făcut, imediat. Da. Vă mulțumesc mult de tot că ați venit. Știu că mama dumneavoastră, doamna Maria, nu? Maria, da. Să vă trăiască. Vă mulțumesc la fel tuturor. E la Buzău? Este aici. Iar așteaptă să se uite la noi la emisiune. Așteaptă să terminăm ca să mă serbeze, da. Foarte frumos. Să vă trăiască mama. Și... Să trăiască mamele tuturor și copiii tuturor. Și atunci vreau să vă dau un cadou. Mai cadou v-am dat astăzi. Să știți că mama este fan Andra. Recunosc că și Măruță, Cătălin Măruță, dar Andra clar. Am înțeles. O să mă apuc și eu de cântat. Vreau să vă dau cel mai recent album al Andrei. A apărut de ieri, așadar de ieri într-un lanț de supermarketuri. Inevitabil va fi bine, doamna Udrea. Inevitabil va fi bine. Vă mulțumesc mult de tot și ne dorim, nu, inevitabil să ne fie bine tuturor. Și încă o dată la mulți ani. La mulți ani celor care serbează astăzi. Și vă mulțumesc pentru invitație. Și noi vă mulțumim și avem câteva anunțuri. Deci, domnul soțul, doamna Elena Udrea. Da.
Mai aveți timp de flori și de cadouri. Și magazinele mai sunt deschise. În câteva momente ne întâlnim cu un Costi Ioniță și el, un sărbătorit îmbrăcat într-un fel aparte astăzi pentru toți fanii lui. Vă mulțumesc mult de tot. Vă mulțumesc și eu și în continuare distracție plăcută. Mulțumim mult de tot. La mulți ani ne întâlnim cu Costi Ioniță, așa că rămâneți cu noi. Stai să vedeți ce urmează. Kim, Kevin și Caroli sunt cei trei care au speriat stilistul. Cât de cuminți au fost cei mai faimoși tripleți din țară în timpul operațiunii Tuns, Frezat, Gelat, aflați astăzi la Happy Hour. Kim, gata, au început toți trei. Ei bine, următorul meu invitat face yoga și este vegetarian. E vorba de Costi Ioniță, care a devenit atât de zen încât ai putea spune că a devenit ardelean. Adică e așa calm, nu-l mai supără nimic. Foarte bine. Și iată că de ziua lui Costi Ioniță face o surpriză fanilor și lasă muzica de club care l-a consacrat peste tot în lumea asta pentru niște ritmuri neaușe. Așa că în această seară la Happy Hour, un alt fel de Costi. Ia priviți. Costică, costică, mă, la ma, mai mică, costică, costică, toată costică. Costică, costică, mă, la ma, mai mică, costică, costică, cântă sărutăm. Mulțumesc frumos! Bună seara, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Vreau să vi-l prezint pe tânărul, vechiul, dar noul Costi Ioniță. Mulțumesc frumos pentru invitație. Vreau... încoată... La mulți ani tuturor Constantinor și Elenelor, bineînțeles. Și de 20 de ani ai mai îmbrăcat un costum popular, nu? Este adevărat, de 20 de ani. De 20 de ani. Dar să te vadă cei de acasă că e costum de ăsta din cap până picioare, da, adică este opinci, din Dobrogea, șorap de lână. Exact, opinci, șorap de lână, ițari, bundiță și... Cămașa, vesta, tot. Exact. Și căciula de Astrahan. Și cuș, mamă. No, bine, uite-l pe. Nu, pe. Asta e de la Ardele. Pe Costi Ioniță. Astăzi este ziua lui, așadar, după Elena Udrea, avem un alt sărbătorit, Costi Ioniță. Și primește din partea noastră un vin de băut cu prietenii Costi. Ia uite aici, păi, din cramele să... showbiz-ului. Am înțeles, atunci trebuie să-l desfacem aici, să desfacem sticla. Asta vorba ta, tati, e pentru tine, forța. Bine, am înțeles. Te rog frumos, adică uite, e un produs obținut din struguri, culegi de subsemnatul și invitații pe 2012. Maria Dragomiroiu, Laura Lavric, Niculina Stoican, Matilda Pascal, Coșucărița, Ștefan, Gicu, Cicu, Gelu Voicu, Nicoleta Luciu, uite așa, i-a jucat în picioare. Aha, și nu am Rică Răducanu. Am înțeles, păi e clar, înseamnă că e de forță. E de forță. E de forță, mulțumesc forța, frumos. Arăt senzație pe cuvântul meu. Ia, da, ia un loc puțin. E cam cald, bă, băiatul. E cald, da? E greu cu... E greu, da? Nimic nu e ușor. Imediat o să ne și cânte Costi Ioniță și o să cânte o muzică populară pentru toți sărbătoriții. Întâi de toate, spune-mi cum ești, zen, așa, totul e bine? Absolut. Ți-am spus, viața mea este o petrecere non-stop. De fapt, o vacanță, mă simt extraordinar de bine, pozitiv. Și viața ta în același timp s-a schimbat total de când ai început aceste cursuri de yoga și un alt stil de viață. Și felicitări pentru ce pui pe Facebook, acolo la Costi... World of Costi. World of Costi. Intrați să vedeți că sunt foarte multe articole interesante. Într-adevăr, descoper... Ultimul am văzut cu vampirii care îți iau energia. Eu te-am ce te-ai uitat, bravo. Am citit și că sunt acolo, am dat like. Da, este un articol foarte interesant, multă lume nu știe, poți fi vampirizat energetic. Energia ta? Viața ta? Adică păi și de ochiul este tot un vampirism energetic și cei care știu asta, zicem că mulți nu fac intenționat neapărat, mulți se hrănesc cu energia ta enervându-te, dar această energie, de exemplu, dacă știi ce faci, e cam nasol, pentru că și asta e un păcat foarte mare. Deci sunt oameni care știu să-ți fure energia. Știi, mie îmi place că și toți oamenii te observă că te-ai schimbat total din vremurile când ai început, știi? Și păi, schimbarea asta că... a mers așa spre o altă dimensiune, ca să zic. Băi, mă bucur că am putut să fac asta și că vezi și tu asta. Eu mă simt bine, asta e clar. Dacă pot să evoluez, de ce să nu evoluez? Ce rost are să stai așa în mocirlă? Am o rugăminte. Pune-ți cușma aia. Vreau să-și cântăm pentru toți sărbătoriții. No, bine, gata. Și după ce îți pui cușma asta în cap, vreau să-mi spui ce părere crezi că are Shaggy, care acum se uită pe Pro TV Internațional și îl vede pe fratele lui din România, Costi Ioniță, așa. Băi, nu știu dacă și el are costum popular sau de ăsta național de-a lui, dar am văzut că toți au cu ceva? Culorile lor geamaicane. Așa cred că n-ar avea nicio problemă.
mă. Mi se pare firesc. Păi da. Ia uite la aici. Nu, eu sunt mândru că sunt român, trebuie să știe toată România asta. Deci oriunde mă duc, sunt mândru, sunt mai mult decât fericit că sunt român, că sunt născut în această țară, în acest popor minunat și de asemenea, vă rog să nu uitați de unde ați plecat. Credeți-mă. Aici au plecat leagănul civilizației poate mondiale. Noi nu știm, am să mai spus, descrierile de la de cultura de la Hamangia, cultura de la Tărtăria. Deci sunt niște lucruri care noi le uităm și trebuie să fim mândri de ele. Păi atunci să fim mândri și de o muzică populară. Hai. Cântată de Costi Ionită pentru toți sărbătoriții, pentru toate Elenele, pentru toți Constantinii. Cântă Costi Ionită și apoi vă arătăm cum a fost cu tripleții la atuns. Ne întâlnim și cu Ștefan Stan, care vă anunță că are de gând ceva cu o domnișoară și cu ce domnișoară o să vedeți imediat și își lansează album, dar până atunci cântă... Dată, la mulți ani! Celebrul Costi Ionită! Thank you.
Vocea României ține neapărat să facă și Nunta României. A reușit să se împace cu Andreea Mantea, acum rămâne să o convingă că încă merită să-i fie soț. Dacă a reușit să redevină logodnic, aflați de la el în câteva momente. Consiliul Național al Audiovizualului a sancționat postul de televiziune ProTV cu somație publică, întrucât episoadele filmului serial Pariu cu viața din 3 și 10 aprilie 2013, care au conținut dialoguri, imagini și scene referitoare la consumul de droguri, au fost difuzate în mod greșit de la ora 21 și 30 de minute, fapt ce contravine articolului 16 aliniatul 3 din Codul Audiovizualului. Potrivit dispozițiilor invocate, operele cinematografice care conțin scene privind consumul de droguri pot fi difuzate uzate numai după ora 22. Nu te feri să faci bine unde altul a greșit. La creștere nu te costă nimic. Ești mai generos când ești bine plătit. Zâmbești mai mult, ești mai fericit. Nu asculta muzică tare în tramvai. Vai, vai, vai. Dacă mănânci sandvișuri bune, faci și fapte bune. Buceci, pentru familie.